ai ales să urmezi aceeași carieră pe care au urmat-o și părinții tăi. Ai simțit vreodată că trebuie să demonstrezi mai mult, că e o presiune pe umerii tăi să-ți justifici poziția în actorie? Nu. Mai degrabă simt nevoia să confirm odată ce mi s-a oferit șansa. Adică și cred că asta e sănătos pentru un artist care are și îndoieli sănătoase, dar și ambiții sănătoase, cred că e important să te raportezi la tine, la busola ta. În momentul în care te raportezi la păreri și la preconcepții pe care oamenii poate să le aibă despre tine, fie că e vorba că te categorisește lumea drept un băiat de actori, nepotist sau om cu noroc sau oricum, că sunt mai mulți oameni așa, o să te raportezi la chestiile alea exterioare, nu o să mai conta cu tine și o să te pierzi în pădurea creații. Nu știu ce alegorie, mai metaforă mai să fac aici. Cred că e foarte important să te raportezi la tine și asta cu părinții, să mă aude toți copiii de actori. Toți copiii de artiști care vor să facă asta. Florin, Piersic, Junior, dacă vezi asta, nu-i asculta, frate. Nu știu ce zic. Taică, tu ești super tare, tu ești super tare, putem fi toți super tare. Nu mă preocupă asta și mă bucură dacă pot să dovedesc că sunt copilul alor mei. Atât. Deci consider că numele a fost mai mult un avantaj decât un dezavantaj în cariera ta. Clar, clar. Numele a fost mereu un avantaj și la facultate și în momentele în care n-a fost în momentele în care a fost un dezavantaj, a fost bine meritat ca să echilibreze acest avantaj pe care noi, cei copiii de artiști, care pornim în lumea asta, adică pornim cu acest avantaj. Te sfătuiești cu mama ta înainte de un nou proiect? Nu. Nu. Atât o să zic aici. Chiar nu. Dar te pup, Magda. Care este cel mai important sfat sau lucru pe care l-ai învățat de la tatăl tău? Nu am avut o relație atât de solidă cu tatăl meu, pentru că, adică, nu vreau să zic asta, am avut o relație solidă, dar nu pe cât mi-aș fi dorit, evident, că s-a prăpădit. Dar pentru că eram adolescent și de-abia legam o relație de tânăr adult cu el, am început să vorbim puțin despre lucruri, dar știu că tata și mama implicit m-au ghidat prin puterea exemplului și prin, nu neapărat prin relația pe care o aveau ei între ei sau ei ca artiști cu munca lor, dar ei ca oameni. Adică asta mi se pare foarte important de spus, mai ales despre tata, pe care vine toată lumea să spună ce mare actor, ce mare actor. Whatever, da, a fost un mare actor, cum vrei să-i spui, dar eu am ajuns să-l cunosc prin această putere a exemplului ca un om foarte bun. Nu un mare om, dar un om foarte bun și vreau să zic că și de la el și de la mama am învățat să, și încerc să-mi repet asta în fiecare zi, să mă raportez cu generozitate și dragoste atunci cât pot și când am mintea limpede. Adică dragostea mi se pare ceva foarte clișe, dar foarte nebăgat în seamă în timpurile noastre. Și asta am învățat de la ei.